Deci asta vreau să vă spun, ei au construit mult aici, au construit cu transponderul, deci erau agitații în Iași, de oameni, de străzi făcute, refăcute din nou, spuneau că e un transformer de la ruși, nu era un transformer de la ruși, ci pur și simplu cu transponderul tot construiau, stricau, iar construiau. Eu ce am făcut este de foarte bună calitate și blocul ăla tipilă cu piscină. Mai este unul aici pe șoseaua asta care duce la Repedea, dar n-au vrut să pună piscina înăuntru. Foarte bun. Sunt un fel de blocuri vilă. Ce am făcut eu știu foarte bine, să spunem, de foarte bună calitate. Ce făceau ei din creația lor proprie și după aia puneau acolo pe computer, pe transponder, era stilul ăsta suspect, să spunem, cubist complet, lipsit de ori și imaginații teoretică în domeniul construcțiilor. Dar lor le plăcea foarte mult. Lor le plăcea foarte mult. Vă spun, unul din oamenii cei mai periculoși ai clanului Ceaușescu aici este acest Alexandru Alexandrov. Din păcate, uite, eu vă spun, ambasada Statelor Unite și chiar a Marii Britanii nu au luat măsuri aici de mascare, să spunem, a acestor situații colosal negative din istoria țării și pot fi și alte ambasade care să transmită aici, să spunem, atrocitățile care s-au făcut aici.